Da, lasă și eu. A, filmezi? A, păi da. Zici că e scafandru, frate. Plină de pești. Mai filma unul. Stai-și, mă. Mi-am și pe nenea pescă. Balta frumos, mi-am prins pești. Păi am filmat, acum te filmez balta. Ce de la cur în sus cum îți stă bluza și că ești de așa, trapez frumos, ca femeile. Opa!